Pentru cei care nu mă cunosc, eu mă numesc China. De ce râdeți? Cum să vă spun eu vouă și cum să vă explic în cuvinte că atât de mari emoțiile din seara asta sunt încât mi s-a uscat gura. Știi, înainte de examen, când nu știi dacă ai învățat suficient? Așa. Și nu pentru că sunt pe scenă, că cu asta sunt obișnuită, asta fac, asta e meseria mea, ce să fac dacă n-am învățat. Pentru că astăzi, alături de mine, sunt foarte mulți prieteni de-ai mei, este familia mea și de fiecare dată când vin și cânt la Nibiru am o extra emoție. Așa că vreau să vă rog frumos să mă încurajați! Domnul Dan, dacă ați venit la Nibiru, vă iau în America în turneu. Îl luați pe tata, pe Deli și mergeți. E și tatăl meu, socru, nu știu când, că n-am el. Să vorbiți și dumneavoastră cu băiatul, că nu se poate. Bună seara, Nibiru! Știți în ce limbă îmi place cel mai mult să cânt? Pe românește.
asta fără voi. Vreau să vă zic o mică poveste despre o fată, la fel de mică, care a plecat de aici, de la mare, cu un mare vis. Cu visul de a deveni cântăreață și de a cânta pentru oameni, de a fi pe scenă. A avut două lucruri importante care i s-au întâmplat. Unu, a găsit echipa perfectă să facă lucrul ăsta și locul 2 a avut cei mai tari fani. Și aia sunteți voi. Și pentru asta vreau să vă mulțumesc și să știți că orice aș face este dedicat vouă, toată muzica mea, toată munca mea și tot ceea ce fac pe scenă este mereu cu gândul la voi. Așa că citesc orice comentariu și învăț din orice sfat pe care mi-l dați. Cred că așa mi-a reușit, că mă întreabă deseori lumea cum ți-a reușit. Uite așa, vreau să-l salut în mod special pe domnul Sandu, care e la primul meu concert aici. Și vreau să vă mulțumesc că ați venit. Vreau să o salut și pe doamna Sandu, și pe Bogdan, și pe Marius, și pe Mihai. E cineva din alt oraș care nu e Mangalia sau Constanța sau ceva apropiat aici? Cine-i din București în seara asta? Cine-i din satul More? Cine-i din Timișoara? Mamă, dacă a venit și cineva de la Cluj? Gata, perfect. Mai cântăm că vorba e lungă. Hai! España! Caliente es tu amor, yo quiero
Hatos Antonia cu vârsta de 10 ani, pe părinții cheamă Dora și Ciprian. Hatos, fetița se află la helpdesk acum, dacă poate anunța cineva, prietenii sau familia. Bun, wow, deci ce priveliște, sunteți minunați. Am o rugăminte mare la voi, în câteva minute va urca pe scenă. El scrie 15 ani, știi că merită. Avem un tort. Oare pentru cine este tortul ăla? Oare cine este sărbătoritul? Pentru cine credeți voi că este sărbătoritul? Ia să vedem. Pentru cei de acolo? Lidl? Sigur nu? Sigur nu e pentru altcineva? Facem puțină gălăgie pentru Lidl? Felicitări tuturor pentru munca depusă, pentru echipa lor și pentru tot ceea ce fac pentru noi aici la Nibiru și în general, bineînțeles. Ia să vedem, încercăm cu toții să suflăm tare către scenă, poate îl stingem? Haideți, încercăm, dacă putem, dacă nu, nu. 3, 2, 1 și... Mai încercăm o dată? 3, 2, 1 și... Eu zic că, ia! Care a suflat? Tu? Tu? Tu ai suflat. Tu ai suflat cel mai tare, am văzut? Am văzut. La mulți ani, Lidl! 15 ani de echipă, de prietenie, de grijă față de oameni și de produse de calitate! Wow, ce torturi avem aici! O să ne faceți poftă la toți! Deja înghit în sec. Dar mai trebuie să vină cineva? Oare? Parcă am anunțat pe cineva? Facem puțină gălăgie pentru cei care trebuie să vină? Deci stafful a venit, torturile au sosit, pe Lidl îl iubim, la mulți ani să trăiești și să înflorești. Ia uite cine a venit aici! Bună seara!